special ce nu au antele. În discoteca toată e cea mai drăguță fată și tare mi-aș dori să vei cu mine măcar o dată. Dar cel mai bine mă simt atunci când îți vorbești și trupul tău vibrează când ești lângă mine și ar vrea să zic că mă dorești. Te miști beton și mai vrăjit de la început și ar vrea să îmi spui tu în continuare ce rămâne de făcut. Dansează